A fost haos pe aeroportul din Cluj-Napoca. Întârzierile enorme au întins la maximum nervii pasagerilor care s-au trezit cu vacanțele ruinate. Zeci de zboruri din și înspre România au fost amânate sau anulate, provocând o stare generală de panică. La Bruxelles, călătorii au fost nevoiți să doarmă cu copiii în aeroport în așteptarea unor vești despre cursa către Cluj-Napoca. Vacanța a început cum nu se putea mai prost pentru miile de români care s-au trezit cu zboruri amânate sau chiar anulate din și înspre România. Sute de călători, mulți dintre ei copii, și-au petrecut noaptea pe aeroportul din Bruxelles în așteptarea unor noi vești despre cursa lor către Cluj-Napoca. Printre nefericiții pasageri s-a aflat și eurodeputatul Daniel Buda. Acesta susține că oamenii au fost lăsați să aștepte timp de câteva zile fără apă și fără mâncare. Erau acolo oameni care de 3-4 zile stăteau în Bruxelles și efectiv nu aveau ce să mănânce. Mi se pare absolut inadmisibil să avem astfel de comportamente din partea companiilor aeriene care nu dau măcar un SNS să anunțe că s-a anulat zborul, că s-a decalat ora de zbor. Numai puțin de 10 curse care trebuiau să sosească de pe meleaguri străine au avut întârzieri notabile. Zborurile amânate din orașe mari precum Bergamo, Londra sau Basel au creat un adevărat haos în rândul pasagerilor. Neplăceri au fost și în privința plecărilor. Fără informații clare în legătură cu zborurile lor, oamenii s-au întins pe scaunele din aeroportul din Cluj-Napoca în așteptarea unor vești. Valul de zboruri amânate sau anulate a ajuns însă și la otopeni. 10 de curse întârziate au ținut în șah pe călătorii care se pregăteau să plece în vacanță. În aceste condiții, sezonul concediilor se anunță extrem de complicat, mai ales că problema pare că a acaparat întregul continent european. Nici pentru cei care au vrut să revină de la Frankfurt cu avionul Tarom pus la dispoziție special pentru eveniment de compania națională nu au fost scutiți de întârziere. Cursa care trebuia să ajungă în București joi la 14:55 a avut întârziere de ore întregi. Abia la ora 16, pasagerii făceau formalitățile de îmbarcare. Pentru acest zbor, biletul a costat undeva între 600 și 800 de euro. Cursa trebuia să plece inițial la 11:30, însă pasagerii au fost informați de mai multe ori joi în legătură cu amânarea zborului. Două curse speciale a făcut Tarom între București și Frankfurt pentru suporterii echipei României. Un zbor special a fost cel de pe 26 iunie cu întoarcere pe 27 și va mai fi o cursă marțea viitoare, la viitorul meci. Și acești pasageri și alții aflați în situații asemănătoare pot solicita despăgubiri de la companiile aeriene. Și discutăm chiar acum cu Ramona Colea, reprezentanta unei firme care se ocupă de protejarea drepturilor călătorilor. Bună seara, doamnă! Bună seara, bine v-am găsit! Ce trebuie să știe cei aflați în această situație, care, vedem, sunt din ce în ce mai mulți și sezonul este abia la început? Asta se întâmplă în fiecare vară. Ei trebuie să se aștepte că în orice zi ar avea o călătorie, lucrurile acestea se pot întâmpla și de obicei din motive operaționale. Asta înseamnă că cererea de călătorie este mare, orice defecțiune tehnică, orice timp de zbor expirat pentru echipajele de călătorie înseamnă o întârziere în lanț. Astfel că mai multe curse în aceeași zi pot fi afectate de aceste situații, pentru că un avion se presupune că face curse una după cealaltă, așa că pasagerii care ar fi urmați să călătorească cu același avion vor fi cu toții afectați de o întârziere. Cel mai important este să știe că ei au drepturi, că au o perioadă de până la 2 ani de depus aceste reclamații și că trebuie să păstreze toate documentele care se află în posesia lor, precum și chitanțele, facturile, bonurile pentru cazare, masă și transport, compania aeriană fiind cea responsabilă să suporte astfel de cheltuieli dacă nu le asigură. Deci dacă compania nu asigură cazarea, masa sau transportul și pasagerul le suportă din buzunarul propriu, atunci compania va deconta aceste cheltuieli. Ce sume ar putea să primească cei care solicită aceste despăgubiri? Sumele pornesc de la cele fixe,
despăgubire sau compensație înseamnă o sumă pe care pasagerul nu a achitat-o, care nu are nicio legătură cu prețul biletului, nicio legătură cu vârsta pasagerului sau știu eu ce alte criterii. Ele sunt 250, 400 sau 600 de euro de pasager, urmând ca la aceste sume să se adauge cheltuielile pe care fiecare pasager le-a făcut pentru situația cu care s-a confruntat, respectiv hotel, masă sau transport la aeroport. Dacă cumva situația presupune o anulare și pasagerul nu primește o rerutare, deci un alt zbor către destinația finală, atunci el este îndreptățit și la plata prețului pe călătoria anulată sau la plata prețului pe biletul nou pe care pasagerul și l-a achiziționat singur. Dacă gândim așa, sumele nu sunt deloc de neglijat. Cam care ar fi perioada, așa, mă rog, știu că aici lucrurile pot să varieze foarte mult, că sunt foarte multe situații și fiecare situație e diferită de cealaltă. Dar există un timp în care ai putea recupera acești bani, nu știu, luni, un an, care ar fi termenul teoretic? Legea precizează 7 zile pentru rambursarea prețului biletului pe o călătorie anulată, deci compania aeriană în termen de 7 zile de la momentul anulării trebuie să ramburseze pasagerilor prețul biletului pe zborul neefectuat. În ceea ce privește compensațiile sau despăgubirile, se ia în calcul, în lipsa unei precizări de acest gen, se ia în calcul un termen de bun simț, de tipul a 2 luni, dar având în vedere că reclamațiile pot veni într-o perioadă foarte aglomerată, de obicei pasagerii au răbdare și mai mult timp de atât. Cea mai mare problemă este în momentul în care companiile aeriene refuză corespondența, refuză interacțiunea cu pasagerul sau chiar le răspund că problemele de latură tehnică nu sunt în responsabilitatea lor sau că orice circumstanță este în riscul pasagerului, astfel încât el trebuie să suporte toate consecințele și că îi așteaptă din nou la bordul aeronavelor companiei respective, moment în care pasagerul, tocmai pentru modul în care a fost tratat, dorește inițierea procedurilor în instanță. Și asta durează cam un an. Mulțumesc foarte mult pentru toate aceste detalii, foarte importante pentru cei care se confruntă cu aceste situații din ce în ce mai des, din păcate, vedem. Ramona Colea a fost prin telefon. Studentul din